Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor! Iată-ne în această dimineață! Nu mai e chiar așa dimineață. Eu, mă rog, m-am trezit mai greu cu cafeluța, cu astea, că s-a făcut trei între timp. Voiam să zic, iată-ne în această dimineață însorită de octombrie, dar cum spuneam, nu mai este dimineață, este chiar după amiază. Chiar nu mi-am dat seama de acest lucru. Astăzi vom discuta despre o bancă românească, despre Banca Românească chiar. Sigur, numele Banca Românească ne duce la fapt cu gândul inițial că ar fi românească. Ea este o ex-bancă grecească care a fost achiziționată recent de Exim Bank, care este o bancă deținută de statul român. Deci putem spune până la urmă că Banca Românească este chiar o bancă românească. Da? Vom discuta despre această bancă care oferă din cercetarea mea pe care am făcut-o cele mai bune dobânzi la depozitele în euro pe 6 respectiv 12 luni. De ce este acest lucru important în această perioadă? Păi, în primul rând, noi trecem acum printr-o perioadă a celor mai mici rentabilități din istorie. Ați văzut că în zona euro, titlurile de stat pe 30 de ani au un yield to maturity de minus 0, ceva la sută. Da? Deci pe 30 de ani tu împrumuți alte state pentru a primi înapoi o dobândă mai mică decât cea pe care tu ai împrumutat-o, suma pe care ai împrumutat-o. Da? Deci cele mai mici rentabilități din istorie, spune și Ray Dalio, atunci când rentabilitățile la instrumente cu venit fix scad, pe bază efectului de contagiune scad și rentabilitățile la acțiuni și alte active mai riscante. Dacă vreți o analogie cu piața imobiliară, în momentul în care avem acest program care distorsionează piața, care se numește prima casă, evident cererea crește pentru că cei care în mod normal nu ar fi avut capital primesc această subvenție din partea statului și pot achiziționa apartamente cu un avans din ce în ce mai mic și la dobânzi din ce în ce mai bune. Evident, prețul crește și chiar dacă prima casă este plafonată la undeva la 60.000 de euro, dacă nu greșesc, pe baza efectului de contagiune și prețul activelor care sunt ceva mai scumpe, crește de asemenea. Da? Deci va crește și prețul la, nu știu, 3 camere sau apartamente mai de lux, pentru că toate, nu, se bazează pe niște marje. Da? Nu poți să ai o garsonieră de 60.000 de euro și apartamentul de 2 camere să rămână tot la 60.000. Ăla se va duce la 80.000 și așa mai departe. E, tot așa, pentru că aici rentabilitățile se duc în jos, dacă avem astea rentabilități din cauza băncilor centrale care printează bani, da, și avem rentabilități negative la titluri de stat din zona euro, de exemplu, bineînțeles și discounted rates la acțiuni scad. Deci toate rentabilitățile pieței financiare sunt afectate. Deci pe de o parte avem acest mediu, da, al rentabilităților mici, pe de altă parte suntem pe final de ciclu economic. Suntem pe finalul celui mai lung bull market din ultimii 50 de ani, de când urmărim noi piețele financiare sau chiar de dinainte să ne fi născut noi. Un bull market care, sigur, nu știm când se va încheia exact, dar știm acest lucru, știm că suntem pe final de ciclu și știm că într-un final de ciclu abordarea trebuie să fie una mai conservatoare, una care să se bazeze pe un risk management mult mai precaut, să spunem așa, adică ieșire din instrumente volatile, intrare în instrumente cu venit preponderent fix. Într-un astfel de framework economic, instrumentele cu venit fix și îndeosebi titlurile de stat pe termen scurt, adică short-term treasury, respectiv depozitele bancare, sunt par a fi cea mai bună opțiune. Dacă ne uităm și la ce spune Ray Dalio, că acum asistăm la un paradox în care yield-ul la depozite, chiar dacă nu avem o piață secundară la depozite, totuși yield-ul to maturity la depozit este mai mare decât cuponul la titluri de stat, da, ce obțin în zona euro, asistăm, iată, la un paradox. În mod normal, depozitele erau mai mici decât titlurile de stat, mai mici decât obligațiunile corporative, mai mici decât acțiuni și așa mai multe parte, la randamente. Da? În acest mediu dubios macroeconomic, cea mai bună opțiune pentru valută o reprezintă instrumentele cu venit fix bancare, adică depozitele bancare, noi neavând money market savings accounts sau high yield savings accounts, așa cum înțeleg că există în zona
euro, da? Unde, sigur, acelea sunt chiar mai lichide decât depozitele bancare. În fine, fără să vă plictisesc, e foarte clar că a depune banii în bancă în euro reprezintă cea mai bună opțiune pentru instrumentele cu venit fix, no risk, din România. Noi, nu având titluri de stat emise în euro pentru disponibile pentru populație, titlurile de stat în euro ale țărilor dezvoltate din zona euro au yield mantuit negativ, iar dacă ne referim la titluri de stat ale altor țări, da, dezvoltate, precum Statele Unite, acolo avem de a face cu currency risk, da, sau cu un cost al hedging-ului foarte mare, astfel încât este nerezonabil să credem că ar trebui să cumpărăm, nu știu, titluri de stat ale pieței bursiere americane, mai ales că dacă ne referim la faptul că avem o piață secundară prin care noi achiziționăm niște titluri de stat foarte supraevaluate, da? Deci prețul este foarte sus, iar yield-ul este la minime istorice, iar dacă mergem în zona țărilor emergente, sigur, acolo sunt și riscurile mai mari, da? Niște țări care au datoria denominată în monedă străină, pe când ele au o monedă locală, sigur că și riscul de credit este mai mare și riscurile în general sunt mult mai mari, însă chiar și acolo observăm o scădere a rentabilităților și probabil se va îndrepta chiar și hard debt-ul din zone emergente înspre inversarea yield curve-urilor, da? Deci pentru noi rămâne, pentru piața noastră autohtonă, rămân ca opțiuni titlurile de stat la RON, short term treasuries, da, 1, 2, 3 ani, cu 3,5-4,5% randament, da? Un randament net, pentru că nu avem impozit la titlurile de stat. Am văzut că Ministerul de Finanțe continuă aceste emisiuni lunare, deci practic oricând te poți duce la trezorerie, nu există nicio barieră, nici minimală, nici maximală, da? Deci s-a eliminat acel plafon maximal de, nu știu, 200.000 de lei parcă era, deci poți să depui oricând, există și răscumpărarea anticipată, sigur, ele nu au neapărat cea mai bună lichiditate, da? În sensul în care nu poți lichida precum un depozit imediat sumele respective, trebuie să faci o cerere de răscumpărare, durează probabil ceva timp până îți vei primi banii, asta dacă vrei să-i răscumperi înainte de data scadenței, dacă nu, sigur ești disciplinat și retragi banii la scadență, pentru că oricum răscumpărând anticipat nu vei primi dobânda la zi, da? Așa cum se întâmplă la obligațiunile corporative care pot fi vândute pe piețele secundare și să încasezi dobânda la zi. Deci o opțiune pentru lei, clar, avem titluri de stat în RON, avem de asemenea titlurile, avem de asemenea depozitele bancare care au majorat în ultima vreme dobânda pentru depozitele pe un an, de exemplu Banca Transilvania, țin minte că avea 2,5% și a majorat dobânda la depozitele pe un an la 3,5%, da? Care sigur vine un 3,2 sau ceva de genul, pentru, sau chiar un pic mai puțin, pentru că trebuie să scazi acel 10% impozit pe venit. De asta, totuși, titlurile de stat continuă să mențină un mic hedge. El s-a diminuat totuși un pic după ce au crescut dobânzile la depozitele în RON. Însă, în euro avem o situație foarte interesantă, așa cum vă spuneam, nu prea există opțiuni pe zona euro, nu avem titluri de stat în euro, iar în țările dezvoltate au yield negativ. În România dobânzile bancare la euro sunt foarte mici, așa că am căutat, am făcut o cercetare de piață și am descoperit Banca Românească, da, această bancă, nouă bancă preluată de statul român, care oferă în continuare, ceea ce este surprinzător, mă așteptam să scadă, în cazul depozitelor negociate, cu dobândă negociată, da? Niște dobânzi extraordinar de bune pentru acest moment în care ne aflăm, niște dobânzi care se situează la nivelul ratei inflației sau chiar un pic peste rata inflației din zona euro, că este undeva la 1,1%. Da? Eu am făcut un astfel de depozit negociat, sigur, pentru o sumă ceva mai mare, dar puteți avea acces la dobânzi negociate chiar și pentru 10-15.000 de euro sau, dacă nu, sigur, dobânda default, dobânda standard, care nici ea nu este rea, da? Este peste celelalte dobânzi bancare pe care alte bănci le au pentru depozitele în euro. Ce mi s-a părut însă foarte interesant la Banca Românească, dincolo de faptul că este o bancă care face parte din fondul de garantare românesc, da, deci nu avem precum TBI Bank, fondul de garantare din Bulgaria sau ING Bank, fondul de garantare din Olanda. Asta e un aspect important, fiindcă până în limita a 100.000 de euro fondurile sunt safe sau atât de safe cât pot exista safe într-un sistem
din ăsta, să spunem așa, reglementat, da? Deci până în 100.000 de euro banii sunt garantați. Sigur, în cazul unui default al unei bănci vei primi banii în câteva zile în moneda locală, indiferent de valuta în care este constituit depozitul respectiv, da? Deci dacă tu ai banii în euro, îi vei primi pe toți în lei, dar nu asta e problema, important e că sunt garantate fondurile. Un alt avantaj din punctul meu de vedere al Băncii României este o bancă cu o lichiditate și o, mă rog, o solvabilitate destul de bună. Este o bancă, cum spuneam, preluată de statul român. Statul în general are, să spunem așa, este cotat cu un credit risc mai bun decât o corporație, decât o companie privată. Da? Deci întotdeauna există posibilitatea unei recapitalizări atunci când statul este implicat. Deci din punctul ăsta de riscurile sunt foarte mici, ne aflăm în margin of safety, iar dobânzile sunt destul de bune. Cum spuneam, pentru o dobândă negociată, pe 6 luni avem la nivelul ratei inflației din zona euro, iar pe 12 luni avem chiar un pic peste rata inflației din zona euro, deci dobânzi peste 1%. Ceea ce este spectaculos, într-adevăr, este această dobândă foarte bună pe 6 luni. Eu mai aveam un depozit la ei, constituit acum câteva luni, pe un an de zile, tot așa. O rată dobândă undeva pe la 1,25%, o rată de dobândă pe care, iată, mi-o pot adjudeca în continuare printr-un nou depozit negociat pe un an de zile, însă, fiindcă ne apropiem de final de ciclu și fiindcă nu există piață secundară la depozit, nu există money market, începe să mă tenteze foarte mult ideea de depozit în euro pe 6 luni. Aici unde banca românească este net peste orice altă bancă, eu nu mai știu o bancă care să ofere depozite în euro pe 6 luni la nivelul ratei inflației din zona euro. Este fabulos. Da? Și mă gândesc ca de această dată să nu mai fac pe un an, să merg chiar pe 6 luni, având și o mega lichiditate, nu-i așa? În ideea în care va veni o criză financiară. Nu m-am hotărât 100% dacă vorbesc de 6 luni sau 12 luni, dar mi se pare extrem de tentant depozitul pe 6 luni la nivelul ratei inflației în zona euro. Iată de ce, așadar, Banca Românească, cele mai buni dobânzi la euro, da, pentru depozitele pe 6, respectiv 12 luni. Nu știu cât de mulți dintre astăzi știați aceste lucruri. În România sunt mulți deponenți, sunt multe persoane care nu au, să spunem așa, depuneri pe piața de capital, dar au ceva plasamente, instrumente cu venit fix. Ori în această perioadă chiar nu este rău să fii pe instrumente cu venit fix, să fii pe un mindset deflaționist, pe un mindset de market timing, da? În care așteptăm căderea prăbușirea de fapt a bursei, a activelor riscante, da? Pentru a cumpăra în margin of safety. În același timp însă, vrând să avem acest high yield savings account, acest high yield deposits, da? Sau titluri de stat short term, astfel încât să nu pierdem totuși nici versus inflație, sigur versus indicele prețurilor de consum, da? Și eu zic că prin acest depozit la euro pe 6-12 luni, prin celelalte depozite la RON sau titluri de stat în RON pe 1-2 ani, eu zic că suntem la nivelul inflației, deci nu pierdem bani, suntem în zona de no risk, fără randament real negativ, deși iată, dacă ne-am uitat, nu, în zona euro sunt mulți oameni care acceptă chiar și un randament real negativ, numai să aibă fondurile în siguranță și să nu fie supuse riscului, da? Deci 70% dintre titlurile de stat din zona euro au randament nominal negativ, real negativ chiar mai mult de atât, dar putem vorbi de un real de minus 2% și iată că sunt mari instituționali și chiar investitori privați, probabil cu anumită avere considerabilă, care preferă să piardă un 1-2% pe an, dar să aibă siguranța banilor săi. În cazul de față nu am pierde nimic, am fi chiar la nivelul inflației, am fi pe un real de zero, să spunem, da? Dar un real de zero în acest final de ciclu este mai mult decât ți-ai putea dori, este exact locul în care ai trebui să fii pentru a putea. De ce? Pentru că în momentul de față toate activele sunt supraevaluate. Dacă vorbim de acțiuni, sunt supraevaluate. Sigur că putem spune că, nu știu, acțiunile piețelor emergente sunt mai ieftine, dar ele sunt mai ieftine în termen relativ versus acțiunile pieței bursiere americane, care sunt foarte, foarte supraevaluate. Dar asta înseamnă că sunt ieftine și acțiunile pieților emergente sau pieților de firme frontieră. Da? Sunt mai ieftine relativ, dar toate acțiunile sunt supraevaluate ca și clasă de active în acest final de ciclu. Obligațiunile, titlurile de stat ale pe piața secundară sunt supraevaluate, da? Deci yield to maturity mic, prețul foarte, foarte sus. V-ați uitat și la JP sau ce ETF era pe piețe emergente, titlurile de stat ale piețelor emergente, da? Supraevaluate.
Aurul este supraevaluat. Dacă vă uitați, eu am putut să cumpăr aur acum câteva luni la 5500 de RON uncia prin site-ul Bucharest Tabes, care oferă un premium, cel mai ieftin premium peste spot price de 3,5% doar, și cu toate acestea, în acest moment, aceeași, să spun, tot cangurul australian poate fi achiziționat cu undeva la 6800-6900 de lei, deci cu vreo 200-300 de euro mai mult decât era acum câteva luni. Da? Deci aurul este și el la maxime sau aproape de maximele istorice, este la un nivel extrem de ridicat, fiind și un activ speculativ, foarte volatil, un activ care nu produce nimic. Da? Deci dacă vrei să cumperi un astfel de activ ca să te protejezi, margin of safety, trebuie să o faci când aurul este la un nivel mult mai scăzut. Deci aurul este supraevaluat, am spus de acțiuni că sunt supraevaluate, am spus de titluri de stat de pe piața secundară că sunt supraevaluate. Despre obligațiuni corporative n-am vorbit, fiindcă ele fiind direct, având un grad mare de corelare cu acțiunile, în principiu nu are sens să ai și acțiuni și obligațiuni în portofoliu. Știu că sunt prin România anumiți fani ai obligațiuni corporative individuale, mie mi se par riscante. Sigur, este de văzut de la caz la caz, este de văzut în ce măsură poate pe o scadență foarte mică sau măsura în care ele sunt listate și la bursă, istoria care are lichiditate și au niște indicatori de lichiditate sau solvabilitate mai buni, putem lua în calcul de la caz la caz, dar mi se pare că deja mergem pe un tărâm al speculației, eu nu sunt mare fan speculații. Și nu în ultimul rând, sigur, imobiliarele și ele supraevaluate la cele mai mari niveluri, din punctul meu de vedere, după criza din 2008, dacă ne uităm nu atât la indicele pieței imobiliare, pentru care ne poate induce în eroare, fiindcă s-a construit foarte mult la periferie și media întotdeauna poate să iasă mai mică. Dacă ne uităm la zonele semicentrale, la zonele din proximitatea metroului, este incredibil. Am ajuns la un apartament de două camere, confort 1, apartament din anii 80, din anii 90, să coste undeva la 1600-1700 de euro pe metru pătrat. Este un preț absolut abominabil, în condiții în care acum câțiva ani, când eu urmăream activ piața imobiliară, mi se părea scump să plătesc 1350 de euro pentru, nu știu, Ștefan cel Mare, Barbă, Cărescu, Parcul Circului, o zonă bună, într-adevăr, dar 1350 de euro, ne referim totuși la niște construcții vechi, ne referim la degradarea morală, uzura morală a apartamentului, ne referim la faptul că populația îmbătrânește, avem migrație, da, avem spor natural negativ și te gândești că pe termen mediu și lung asta nu are cum să fie o investiție sustenabilă și atunci evident că îți dorești să cumperi undeva la 1100 metru pătrat, 1150, maxim 1200. Da? Deci deja când ne ducem de 1300-1350 suntem pe un tărâm al speculației, dacă ne ducem la 1600-1700 e mega speculații. În concluzie, mi se pare foarte tentantă oferta celor de la Banca Românească. Am zis să vă prezint și dumneavoastră, încă o dată, eu n-am niciun fel de comision de referă sau ceva, însă m-am gândit că sunt multe persoane interesate și chiar am primit nenumărate întrebări pe tema asta, care sunt cele mai bune, mă rog, soluții, oferte pentru a plasa niște bani în euro, mai ales dacă vrem să avem acces la lichiditate, vrem să avem fonduri pe termen scurt și vrem totuși să fim la nivelul inflației. Cam atât de aici, doamnelor și domnilor, ne vom auzi în continuare cu noi subiecte. Toate cele bune, numai bine și la revedere, o zi bună!